Făcut ce făcut și să duse și anul ăsta. De la Giurgiu până la Rusie fuse anul și se duse. Băi, fetele alea ori venit de la școală. Da, păi cum? Îs la ele în odaie. La ele în odaie și ce fac ele acolo? Învață pentru facultate, nu? Dă vreuna admitere la Facebook? Nu. Atunci nu învață. Ase rapano! Păi, Rapano și vouă. Da, auzi, ăștia nu sunt români. Ia zi, taică, cu ce treburi pacilea pe la noi? Ase, totaie! Ase ni s-a stricat mașina! Damage-ul total! Cum? Damage-ul total! A, damigeană, ce damigeană? Nu, ase... Nu, damigeană, damage-ul, adică paguba tataie. E totală, ase e velea! Tataie ăsta e rudă cu tataie de la Biuci Mafia? Bă, așa cum dați voi de mâini din alta, mi-aduceți aminte de Iona lui Făsui. Ză Iona lui Ză Făsui. Ia să și el dă tot așa, de mâini de... Asta e cântăreț? Nu, e nebunul satului. Bă, Ionică! Unde ești, Ionică? Ia uite-o. Bă, Ionică, bă, ia uite-o. Asta e, Ionică, gata, du-te, Ionică, du-te. Să moară mama, ne ia pâinea de la gură, frate. Ia zi, cu ce treburi pe aici? Ase, tataie, avem nevoie de cineva să ne repare mașina. Aoleu, dar ce are? Se aude un zgomot. Uei, s-o fi stricat. Cum e zgomotul ăla? E așa un păcănit? Definește păcănit. Cum se... E... Poc. Nu e, frate, poc. A, e mai subțire, e așa, e zing, ding, e? Ridic de! Doar ring se aude la roată. Cred că-i fi dat cu mașina într-o groapă. Doar ring, dar se aude ca dracu. Ori repar, o să-o ia rematul. Come on! Rapano! Băi, voi sunteți cântăreți, bată-vă să vă bată! Rapano! E asevelea! Da, boy. Ase, tu vezi ce văd eu? Ce, boy? Ase, tu vezi ce văd eu? Ce, boy? Ase, văd vaci! Vaci? Ase, văd oi! Oi? Ase, văd săran! Țăran? Ase, văd culturi de porumb! Culturi de porumb? Să moară mama, suntem în Farmville! Wow! La! Ase tot taie! Ăsta e Farmville-ul din Facebook? Eu nu mă pricep la chestii de-astea. Dar stați o clipă, că fata aia mimică să mai pricepe. Simonă! N-ai strigat, tată? Băi, uite, domne, ăștia vor să te întrebe ceva. Mamă, câtă bună asta, frate! Mamă, câtă bună asta, frate! Mamă, câtă bună asta, frate! Să moară, mă, câtă bună asta, frate! Ai! Ce sunt? Ce sunt? Ce bun! Mamacita! Rapano! Ase, bagă-te pe ea! Băi, cred că mă bag pe ea. Ase, bagă-te pe ea! E sigur că nu vrei tu să te bagi, boy? Ase, bagă-te tu! Bravo, boy, mă bag eu, fii că mă bag! Oh! Fata, crezi în dragoste la prima vedere sau trebuie să mai vin o dată? Bună ziua!
Mamă, ce voce are, frate! Mamă, ce voce are, frate! Frate, cât de bună e, frate! Cât de bună e, frate! Te răsfăți ca porcea, pe Alina te doresc enorm, cam tu pe Budramina. Acu e vina, că am dat de tine fix să strica mașina. Acum nu mai stă durată, cred că trebuie să schimb turina. Și cred că o să fie mare, nu mică ca prima. Rulăm încet, te întind pe tapet, ca apăs pe ambreiaj. Nu ne vede nimeni, nu combatem camuflaj. Sunt Belea! Ase, conectă, cu C, de la conectă. Doamne, eu nu înțeleg nimic. Deci eu înțeleg ceva. Stați cu o chem pe sora mea. Gina! Mamă, cât de bună e asta, frate! Ai! Mamă, cât de bună e asta, frate! Mamă, cât de bună e asta, frate! Cât de bună e asta, frate! Ce fond! Ce sunt? Ce tot! Mamacita! Rapana! Băi, Gina, tăticule, domne, ăștia li s-a stricat ceva la mașină și au rămas în... Unde ziceați că ați rămas? Ase, în Farmville! Așa, au rămas în far asta. Deci, cu ce vă putem ajuta? Vreau niște apă ca să pun la motor, că altfel trebuie să-mi iau al radiator. Și dacă tot mergi să aduci și niște ulei, să-mi fac revizia la tine în sat dacă vrei. Tăticule, vor niște apă. Apă? Apă! Păi de ce nu spunea? Păi eu am o fântână, stai că va duce taica imediat apă. Thank you, John! Apă! Du-te! Asea, sexy mama! Asea, eu înțeleg că ești emoționată că a venit idolul tău în curte la măta și la tacto! Asea, vrei să simți pectorale ăștia? Asea, vrei să simți pătrățelele astea? Asea, vrei să simți musculatura asta? Întreabă-mă și dacă simt mirosul de transpirație, că-l simt și pe ăla. Aia, mamacita, faci favor! Ce favor? Bag și eu bujia la motor! Asta... Ase, pisi! Îmi dai și mie numărul de telefon! N-am telefon, dar am telefon. Îți dau numărul de telefon. Telefon? N-am. Ase, n-ai telefon? Rapăno! Bă, nu știu cine mi-a furat găleata, mă. Bă, unde-i găleata? Care-i furat găleata? Nu, trebuie să știe fata mea cea mare, Corina. Corina! E sofisticată, mă, vezi cum se îmbracă, mă.